Exemplar minunat de Vipera Berus. Una dintre cele trei specii de șerpi veninoși din România. Uitați. Uitați colțișorii cu care injectează veninul. Veninul este puternic, însă doza nu este destul de mare ca să omoare un om. Veninul este una dintre cele mai fascinante substanțe secretate de animale. Fie pentru a se apăra, fie pentru a vâna. În România avem trei specii de șerpi veninoși, iar astăzi vom vorbi despre cel mai des întâlnit dintre ei, Vipera Berus. Veninul acestei specii de șarpe nu este la fel de puternic ca celelalte specii din România. Nu e letal. Da, nu este letal. Adică veninul este puternic, însă doza nu este destul de mare ca să omoare un om. Sunt necesare 6,45 de miligrame pe kilogram de masă corporală pentru a omorî o persoană. Aici aș vrea să fac o scurtă pauză pentru niște explicații. Când este vorba de o ființă umană, acele 6,45 de miligrame pe kilogram de masă corporală se aplică la o inoculare subcutanată. Dacă ești mușcat la nivelul unei vene, doza letală este de 0,55 miligrame pe kilogram de masă corporală. În laborator, unde experimentele s-au efectuat asupra șoarecilor, doza letală a fost între 0,5 și 1 miligram pe kilogram de masă corporală. Glandele cu venin pot stoca între 10 și 18 miligrame, deci de aici putem subînțelege că acest șarpe a evoluat în așa fel încât să fie eficient la vânătoare, dar să nu-și ucidă prădătorii, ci să-i învețe o lecție, să nu se apropie de vipera comună. Deci atunci când scoate limba afară, că scoate limba afară din când în când, asta o faci pentru a înțelege ce este în jurul ei. Atunci când scoate limba, vipera și șerpii în general iau particule din aer și când duc limba înapoi le bagă într-un organ numit organul lui Jacobson, unde analizează ceea ce au aflat, analizează acele particule și află ce se află în jurul lor și ce se întâmplă. Se hrănește cu rozătoare și șopârle, pentru că nu prea are nimic altceva de deci, mâncat. Deci, cum a zis Andrei și anul trecut, este o zonă foarte încărcată de hrană. Da. Cu coloritul acesta negru, pupila roșie, ochiul roșu cu pupila verticală și acele buze albe. Anul trecut, în 2023, am găsit un exemplar care era complet negru. Și din câte putem vedea, coada acestuia este și puțin colorată, ca la speciile de șerpi veninoși din America de Nord, cum ar fi Copperhead, și se hrănește cu rozătoare, broaște, șopârle, dar nu este deloc în căutarea oamenilor să-i muște ca să-i omoare sau ceva de genul ăsta. Este găsită în curse oamenilor pentru că acolo de obicei găsește rozătoare cu care se hrănește. Uitați! Uitați colțișorii cu care injectează veninul. Uite așa. Veninul viperei Berus este o combinație de diversi compuși, precum enzime ca fosfolipazele, care distrug membrana celulelor și pot duce la distrugerea celulei și inflamație, neurotoxine, care atacă sistemul nervos, hemotoxine, care distrug celulele roșii din sânge, și alte proteine care pot afecta presiunea sângelui și pot duce la coagularea acestuia. Vipera Berus, adică această specie, vipera comună, se găsește în zonele de silvostepă unde se întâlnesc dealul cu pădurea, ca aici. Culoarea viperelor din această specie variază, de la cenușiu argintiu, la galben roșiatic, cenușiu brun și până la negru. Viperele cu nuanțe de culoare mai închisă se întâlnesc în regiunile mai reci. Masculii au culori mai variate, cu un contrast mai evident a dungii dorsale în formă de zigzag de culoare mai închisă decât femelele, care în general au culoarea brună. Pe cap, șerpii pot să aibă un desen de culoare mai închisă sub formă de V sau X. Mai rar la exemplarele melanistice, unde nu se poate distinge din cauza întregului colorit al corpului care este negru. Ochii au, ca la toate viperele, pupila verticală. Dacă v-a plăcut acest scurt documentar, nu uitați să dați like și subscribe pentru a nu rata și următoarele videouri. Și ne vom auzi data viitoare. Să aveți o zi bună!